Criza energetică a Europei, care duce la creșterea prețurilor, are un impact direct asupra nivelului de trai al persoanelor vârstnice. Dragi seniori, în emisiunea de azi vom vorbi despre cum să reduceți facturile prin reducerea consumului de energie. Știați că până la 50% din energia consumată într-o locuință este utilizată pentru răcire sau încălzire în funcție de anotimpul în care ne aflăm? Pentru fiecare grad obținut în plus la încălzire, crește în consumul de energie între 5 și 10%. Deci iarna, setați încălzirea între 15 grade și 20 de grade Celsius, iar vara, setați răcirea între 25 și 27 de grade Celsius. Etanșați golurile și fisurile pentru a opri scurgerea de aer, aplicați sigilii meteo la ferestre, uși, luminatoare și cornișe. Acesta e un mod ieftin de a reduce factura la energie cu până la 25%. Îmbunătățiți eficiența ferestrelor prin prevenirea pierderilor de căldură folosind perdele și jaluzele bine montate. Deschideți perdelele iarna pentru a lăsa soarele să intre în timpul zilei. Închideți-le înainte să întunece. Luați în considerare folia autocolantă, transparentă, pentru izolarea ferestrelor. Aceasta contribuie la reducerea pierderilor de căldură. Apa fierbinte reprezintă aproximativ 15 până la 27% din consumul de energie din gospodărie. Setarea temperaturii corecte, pentru a nu trebui să o combinați cu apă rece la utilizare, realizează o economie considerabilă. Instalarea unui cap de duș eficient, din punct de vedere al consumului de apă, economisește facturile de apă și facturile de energie, de aceea va trebui încălzită mai puțină apă. Electrocasnicile reprezintă până la 30% din consumul energiei casnice. Un model eficient din punct de vedere energetic va avea costuri de funcționare reduse. De exemplu, o mașină de spălat eficientă va economisi energie, precum și apă. Spălarea hainelor cu apă rece poate economisi de până la 10 ori mai multă energie decât o spălare caldă. Iluminatul folosește aproximativ 10% din bugetul mediu de energie electrică al gospodăriei. Folosiți cât mai mult lumina naturală. Dacă este lumina afară, deschideți perdele sau jaluzelele mai degrabă decât să aprindeți o lumină. Mobilierul mai deschis la culoare și suprafețele reflectorizante reduc, de asemenea, necesitatea iluminării artificiale. Folosiți luminile eficient. Folosiți lămpi de citit eficiente mai degrabă decât să iluminați o cameră întreagă. Opriți luminile când ieșiți din cameră și luați în considerare senzorii pentru lumini exterioare. Treceți la iluminare eficientă din punct de vedere energetic. Înlocuiți becurile vechi cu diode emițătoare de lumină, LED-uri, care consumă cu aproximativ 80% mai puțină energie. Iată cum, prin modificări simple, puteți reduce costurile.